Bun găsit, prieteni! Ne pregătim de un eveniment astrologic important. Intrarea destinului în Berbec se întâmplă la 19 ani odată și formează pe parcursul șederii sale în Berbec, adică un an și jumătate, din 12 iulie până pe 29 ianuarie 2025, formează aspecte interesante și importante. Destinul în Berbec înseamnă că pentru noi toate zodiile, indiferent și de ascendentul pe care îl avem sau pe unde avem plasate planetele în astrogramă, toată energia, toate trăsăturile noastre de succes, abilitățile, capacitățile, acțiunile și intențiile sunt orientate către propria reușită și realizare. Nu vorbim de reușită și realizare în cadrul unui instituț sau prin funcție, ci realizare la nivel personal, mulțumire, împăcare cu sine, conștientizarea unor lucruri, împuternicire, întărirea în propria noastră ființă, aflarea propriei noastre ființe. Deci cumva orientăm toată energia, banii pe care îi câștigăm, funcțiile pe care le avem, le întoarcem către noi. Să ne fie bine în mod profund, nu doar financiar, nu doar material, nu doar social, nu doar reputațional. Ne interesează în mod profund să înțelegem care este binele nostru, care e dreptul nostru, care e dreptatea noastră, care este sănătatea noastră, conștiința noastră. Și de aceea este un tranzit important, e rar, și sunt importante aspectele pe care le formează acest destin în Berbec. Suntem antrenați cu tranzitele prin Berbec. Suntem antrenați pentru că au fost planete mari în Berbec în ultimii ani și am putut avea din 2010, odată cu intrarea lui Uranus în Berbec, am avut foarte multe experiențe sau semne din partea vieții că atunci când facem alegeri, când ne propunem să realizăm lucruri, e bine să fim un pic mai atenți la impactul, efectul acelor lucruri care pot părea, sigur, bune, frumoase, pe care le fac și alții cu destul de mult succes, dacă ele sunt cu adevărat potrivite pentru noi. Și am trecut prin foarte multe lecții în care poate ne-am dat seama că unele lucruri, obiective, activități, munci, relații, stil de viață, poți fi bun o vreme, dar în mod profund, pe termen lung și în adevăr, nu sunt bune pentru noi sau de la un punct încolo nu mai sunt bune. Și dacă am avut suficientă luciditate, autoanaliză, onestitate, reflexivitate, am putut descoperi deja lucrurile astea. Și destinul nu face decât să confirme că am tras concluzii bune. Dacă nu, iată o ocazie din 12 iulie până pe 29 ianuarie 2025 să reflectăm mai atent la impactul asupra noastră, dar asupra noastră în mod profund, nu faptul că o situație ne afectează doar banii, pentru că noi nu suntem doar banii noștri, ci în mod profund ființa noastră. Cum afectează? Ne e bine, ne e rău, ne pune în valoare, ne detrimentează într-un fel sau altul, ne scade din demnitate, ne pune în demnitate. Orice vrem să facem. De aceea este foarte important și pe parcursul acestui pasaj până pe 29 ianuarie 2025 sunt câteva momente importante. Acum, iulie-septembrie, prin faptul că formează cuadratură cu Pluton și poate simțim că o cale pe care noi mergem sau pe care vrem să o apucăm contravine autorităților, care pot fi părinți, profesori, șefi sau stilului de viața lumii în care noi trăim, că suntem cumva împotriva curentului sau că vrem să schimbăm curentul unii dintre noi. Apoi este o perioadă delicată în octombrie 2023 prin opoziția cu Marte, lucrurile pe care vrem să le facem ne pot schimba în ochii celorlalți sau ne pot pune în tensiune în raport cu ceilalți. Luna nouă din 8 aprilie 2024 este și ea importantă, este o lună nouă de destin în care iarăși suntem capabili sau pregătiți astrologic să luăm hotărâri importante pentru noi care ne modelează destinul. Apoi mai 2024 cu Marte acolo, tot curaj, tot decizii, tot modelarea destinului și apoi iulie și este un pasaj foarte bun, suntem susținuți astral să găsim elemente prin care ne susținem pe calea pe care noi am apucat-o și care am zis că este autentică pentru noi, ca septembrie 2024 să aducă o ultimă tensiune în sensul că noua cale pe care am apucat și care ne reprezintă cu adevărat poate să ne rupă ori
orice legătură cu trecutul, indiferent ce înseamnă acest trecut. Și acum să vedem pentru fiecare zodie în parte ce aduce acest destin în berbec. Pentru berbeci. Bineînțeles că sunt stimulați și alimentați să dea tot ce au mai bun și să facă lucrurile în stilul lor și în, după sufletul lor. Sunt antrenați, așa cum spuneam, 2010-2011, de când Uranus a intrat în semnul lor zodiacal și până în 2018 au avut mulți ani în care au putut să se elibereze de diverse situații sau relații care îi constrângeau sau care îi schimonoseau, pur și simplu, făceau lucrurile contrar conștiinței lor. Au încercat diverse formule, și-au asumat libertăți, poate au reușit, poate au mai dat și greș, dar era momentul în care trebuiau să-și exploreze puterea, independența, genialitatea, creativitatea, dar mai ales puterea. Iar acum destinul vine și verifică lucrurile făcute poate în ultimii 12-15 ani, deciziile pe care le-au luat și acțiunile pe care le-au întreprins. Pentru Tauri, este un destin în berbec care cumva îi îndeamnă pe mulți Tauri să nu se grăbească, să nu acționeze sau să o facă în mod discret, să lucreze mai mult în plan interior, în planul conștiinței, al sănătății, de exemplu, să nu se mai grăbească, să nu se mai repeadă, să lucreze în afară, să demonstreze, să fie văzut, să fie admirați. Sunt mai puțin interesați de lucrul ăsta și mult mai interesați de constructul lor interior, de lucrul cu ei înșiși și cu sufletul lor. Pe de altă parte, este un transit care îi îndeamnă să folosească sau să investească energie, atenție, interes în sporul lor spiritual. Poate sunt mai preocupați de anumite domenii sau întrebări care vizează întrebările mari ale vieții, cine suntem, de unde venim și încotro ne îndreptăm. Foarte preocupați de spiritualitate. Pentru Gemeni, un destin în Taur care vizează iubirea și relațiile sociale. Când spun iubire, nu mă refer la sexualitate, ci la relațiile de prietenie, de afecțiune, de camaraderie. Pun mai mult preț, poate, pe asta, pe prieteni în general și pe oamenii loiali, pe oamenii cu care pot împărtăși idei, cu care au pasiuni comune sau idealuri comune. Dintr-o dată, această comunitate de oameni cu care rezonează este foarte importantă. Și în acest sens, își caută coreligionarii, oamenii cu care se înțeleg. Nu mai vor să schimbe oamenii, ci vor să-i găsească pe aia care sunt gata schimbați și le corespund cumva. Mai interesați să participe la întâlniri sau la activități, la acțiuni cu astfel de persoane. Sunt de asemenea mai creativi, mai ingenioși și poate mai curajoși în asumarea așa unei profesii prin care pot aduce noutate, pot fi în avangardă, pot aduce o deschidere nouă. Pentru Raci este un destin în Taur care vorbește de putere, o putere explicită prin funcție, de exemplu, și asumarea unor responsabilități care îi reprezintă. Pentru alții poate aduce curajul de a nu mai accepta o funcție, pentru că de la un punct încolo poate lucrurile nu mai rezonează cu ei. Vorba de obiective, de ambiții, de scopuri pe care și le propun și pe care și le urmează cu foarte multă atenție, indiferent care sunt dificultățile, și dificultăți vor fi, mai ales acum, în iulie-septembrie, dar de asemenea pot fi și în octombrie și în septembrie 2024. Deci nu sunt lipsiți de nu e lipsită de dificultate calea pe care și-o asumă, dar pot avea sentimentul că dacă ei sunt o voce, dacă ei au atitudine, iau anumite decizii, pot influența în bine și viața celorlalți. Pentru Lei, destinul în berbec poate aduce schimbări de traseu, de viață foarte îndrăznețe și bruște, neanunțate. Ele se pot produce și datorită presiunii unor circumstanțe, călătorii în străinătate, contactarea unor persoane din străinătate, studii pe care le fac, idei cu care vin în contact și care le pot schimba mult viziunea de viață, principiile după care se ghidează, toată paradigma, felul în care înțeleg viața, regulile după care se guvernează. Poate exista o mare schimbare. Pentru cei care au lucrat la ei îndelung, pot pune acum cu destinul în berbec la punct o nouă teorie, o nouă doctrină, noi idei,
o nouă viziune de viață pe care o anunță public. Prin conferințe, prin faptul că scriu o carte sau pur și simplu devin predicatorii unui nou sistem de valori și a unui nou mod de gândire. Pentru fecioare, destinul în berbec vorbește de curajul de a arăta lumii, de a aduce la suprafață calitățile lor și munca lor, de a-și face mai spornică munca, de a fi mai prospere prin activitatea lor profesională. Nu prin mai multă muncă, ci aceeași muncă, dar mult mai eficient și mai curajos valorificată. Unele prin faptul că vor colabora cu persoanele potrivite. Alte fecioare, prin faptul că vor căpăta îndrăzneala de a face alegeri foarte curajoase și riscante. Unele fecioare vor renunța brusc. Nu e stilul lor, dar foarte rar e destinul în berbec. Pot renunța brusc la anumite aranjamente care au funcționat până acum și pot hotărâ că nu merg mai departe. Și asta poate din cauza contextului, a colaborărilor, a oamenilor și știu că nu le pot schimba și atunci preferă să se extragă de acolo. De asemenea, pot avea parte de moșteniri sau de ajutoare materiale financiare. Pentru balanțe, un destin în taur care pune, care dă putere balanțelor de a fi foarte ferme în raport cu alte persoane, de a spune ce le convine, ce nu le convine sau ce își doresc de la o anumită relație. Unele vor dori să modeleze relația, merită încercat, mai ales pentru balanțele tinere, până se lămuresc. Altele nu mai vor să schimbe nimic, dar punctează cum le pică lor, dacă le e bine sau nu le e bine, cu ceea ce este, ce se întâmplă și face partenerul. Sunt foarte atente la cum sunt văzute, cum sunt apreciate, calitatea oamenilor pe care îi atrag sau care se află lângă ele. Sunt destul de multe momente delicate, semn că balanțele au multe ocazii să hotărească dacă mai merg sau nu mai merg alături de anumite persoane. Pentru Scorpion, destinul în berbec activează zona muncii, dar o muncă dedicată. Nu e vorba aici de funcție, nu e vorba nici măcar de bani. E vorba de a face treaba pentru care ei se trezesc dimineață sau pe care și-au asumat-o, și-au luat-o sau de care depind și alții. Sunt curajoși și avangardiști. Pot inova în munca pe care o fac sau pot aduce elemente noi sau noutatea e că se apucă de ea și că duc lucrurile la bun sfârșit. Sunt foarte ambalați în lucrurile pe care le fac. Poate simt că ăsta e momentul, că dacă acum nu dau, dacă acum nu se implică, dacă acum nu muncesc sau se sacrifică, atunci lucrurile nu vor ieși și nu va fi bine pentru ei. Foarte bună mobilizare pentru ei, mai ales dacă învață din lecțiile trecute, unde au stat prea mult după alții, unde poate au așteptat de la alții sau n-au știut să coopereze cu alții și lucrurile n-au prea funcționat. Pot avea rezultate grozave prin muncă, alții pentru sănătate. Pentru săgetători, destinul în berbec aduce reinventare, recrearea, recompunerea unei noi vieți și poate mulți săgetători vor face niște schimbări de 180 de grade în sensul reîntineririi, reinventării, noi acțiuni care pot surprinde, prin care pur și simplu se revigorează. Nu e vorba atât de reparații la capitolul sănătate, cât de găsirea unui noi proiecte, noi obiective, ceva foarte interesant, foarte incitant, care îi stimulează din plin. Pentru unii poate fi și o deplasare sau o călătorie în străinătate sau relația cu străinătatea, dar nu e obligatoriu. Un nou proiect, un hobby, o pasiune, o activitate nouă, o muncă nouă, poate inventează ceva și inventează noi activități și asta le dă un nou suflet, suflu și suflet. Pentru alții poate să fie iubirea, pasiunea. Pentru o persoană care le intre în viață, energică și tânără. Pentru alții, o persoană tânără care le intre în viață. Poate fi vorba de un nepot sau de un copil care îi ajută să se reinventeze. Pentru Capricorn, destinul în berbec aduce multă energie și multă implicare în probleme legate de casă și cămin. Deja trendul acesta a fost lansat de planetele care au trecut prin berbec în ultimii ani. Așa că acum nu fac decât să descarce acele lecții pe care deja și le-au însușit prin observații, înțelegând că lucrurile în jurul lor se schimbă, că oamenii din casă au deja proiectele lor sau nevoile lor și dacă nu țin pasul, sunt lăsați în urmă și pot să se implice în activități legate de casă, de cămin, de confort, de construire, de reparare,
dar și în relații de familie, că pentru că și ele poate trebuie reconstruite și reparate. Și sunt foarte mobilizați pentru asta, chiar dacă le vine un pic peste mână, dar dacă se mobilizează, pot face din casa lor o instituție, din familia lor o cetate. Pentru vărsătorii, destinul în berbec vorbește de proiecte, idei care pot fi puse în practică și producții intelectuale. Unii studiază și acumulează cunoștințe, dar le folosesc într-un mod foarte creativ și pot da naștere unor noi teorii sau aplică lucrurile într-un mod foarte personal, își pun amprenta deja, chiar dacă au urmat un curs, chiar dacă au citit o carte și lucrurile se fac într-un anumit fel, ei vin și inovează și îmbogățesc. Alții, în urma lucrurilor pe care le-au asimilat, le-au acumulat de-a lungul timpului, pot crea lucruri noi acum și vin cu proiecte, vin cu soluții, vin cu tot felul de invenții care sunt foarte bine primite. Important este să țină ritmul și sunt câteva momente, cum este acum, la final de vară, toamnă și în 2024, în toamnă, când riscă să rupe ritmul sau să se dezamăgească că lucrurile nu merg cu viteza cu care ei și-ar dori. Pur și simplu au idei geniale, trebuie să le pună în practică. Pentru pești, destinul în berbec îi face foarte ambițioși și foarte motivați să câștige bani prin munca lor. Asta înseamnă să-și folosească din plin aturile profesionale, capacitățile, abilitățile pe care le au. Vor să dea performanță și își lefuiesc aceste abilități. De aceea sunt neobosiți, consumă multă energie pentru a se perfecționa, pentru a fi din ce în ce mai buni. Și e foarte bine că se mobilizează, pot spulbera orice fel de piedică, pot trece cu mult aplomb, cu încredere în talentul lor, în harul lor, cu o bună conectare cu viața sau cu Dumnezeu. Pot trece peste toate dificultățile pe care le au, astfel încât în această perioadă, până la finalul lui ianuarie 2025, într-adevăr, destinul în Taur să le aducă prosperitatea materială și financiară. Vor vedea mai ales în a doua jumătate a anului 2024 că acest tranzit le poate umple și buzunarele. Să ne fie bine tuturor!